pentru tine este cum fac să nu am această stare proastă atunci când vânzările nu merg așa bine. Adică atunci când vânzările merg bine, totul e super, și când vânzările merg prost, atunci nimic nu mai merge parcă cum trebuie. Cum depășesc starea asta de up-down tot timpul? Bă, e foarte bună întrebare. Majoritatea scale-up-urilor suferă de boala asta. Firizită, ba sus, ba jos. Trei lucruri de făcut repede. Prima dintre ele e să-ți faci bine planul de vânzări și să-ți definești break-even point-ul, adică acolo unde este zero. Și în felul ăsta știi exact de unde începi să poți să te îngrijorezi serios. Al doilea lucru important este să împarți obiectivul de vânzări în 30 de zile sau 25 de zile, câte zile lucrătoare are afacerea ta, și să urmărești fiecare zi. În felul ăsta nu ajungi niciunde, niciodată să fii în urmă. Deci n-are rost să te îngrijorezi. Iar al treilea lucru important este să pui deoparte niște bani, adică cheltuielile operaționale pe 2 luni. Și ești sigură că indiferent dacă ai o lună proastă, tu nu dai faliment și nu iei decizii proaste. Asta e treaba, let's go!